2021. Și pentru că mâine este Ziua Internațională de Comemorare a Victimelor Holocaustului, iar anul acesta se împlinesc 76 de ani de la eliberarea lagărului de la Auschwitz, partea a doua a emisiunii este dedicată acestui subiect. Invitat fiind profesor universitar, dr. Michael Shafir, de la Universitatea Babeș-Bolyai din Cluj-Napoca. Dar pentru început, așa cum vă spuneam, discutăm despre proiectele primăriei Cluj-Napoca pentru anul 2021. Printre acestea se numără cele 6 centre active de vaccinare anticovid, peste 270 de servicii online, burse majorate, sprijin financiar pentru SMURD Cluj, amenajarea unui nou parc în cartierul Zorilor, noi puncte gospodărești supraterane pentru colectarea selectivă a deșeurilor, o nouă procedură online de plată sau de prelungire a abonamentelor de parcare din cartierele municipiului. Vom afla mai multe și despre proiectul Reflow, selectat ca model de bune practici la nivel european, dar și cum își propune Primăria Cluj să contribuie la bunăstarea tinerilor din zona metropolitană și multe altele, dacă timpul ne va permite. Despre toate acestea ne oferă detalii domnul Emil Boc, primarul municipiului Cluj-Napoca, care este alături de noi prin Skype. Bună ziua, domnule primar! Bună ziua, vă mulțumesc pentru invitație și la mulți ani! Și noi vă mulțumim pentru prezență și dați-mi voie să vă urez și eu un an 2021 cu sănătate și spor în tot ceea ce v-ați propus să realizați. Pentru început spuneam că poate ar fi bine pe scurt, pentru că așa cum spuneați, oamenii nu sunt interesați de trecut, ci de prezent și viitor, dar să faceți o scurtă retrospectivă administrativă pentru anul 2020, care a fost unul mai special pentru toată lumea. Eu mă bucur că am reușit să menținem Clujul pe primul loc. Mă bucur pentru faptul că am ajuns în finală pentru Capitala Europeană a Inovării, alături de primele 6 orașe din întreaga Uniune Europeană. Apreciez faptul că, în continuare, Clujul, prin calitatea oamenilor săi, este un oraș de referință în România și în Uniunea Europeană în materie de calitate a vieții, că oamenii doresc în continuare să stea și să vină la Cluj și că noi ne ridicăm în acest moment la nivelul așteptărilor clujenilor pentru a avea o viață de calitate cu servicii cât mai bune pentru cetățean și cu o reacție pozitivă pentru problemele lor, spunând întotdeauna conceptul acesta de eco și nu ego. Iar în ultimul rând, faptul că am reușit în ultimii 10 ani să dublăm produsul intern brut al Clujului, adică ceea ce se produce la Cluj, ne spune că suntem pe direcția bună. Concret, anul trecut, dacă este să vorbim de realizări, aș putea spune peste 1000 de locuri de parcare în 3 parkinguri noi pe care le-am finalizat, pentru că e vorba de o nevoie curentă stringentă a clujenilor legate de parkinguri în cartiere. Și 3 parkinguri au fost finalizate. Acum deja la început de an pregătim să finalizăm un al 4-lea parking în HD-ul, tocmai pentru a vine această așteptare și mai avem câteva parkinguri care vor intra în diverse faze de lucru anul acesta. De asemenea, partea verde nepoluantă a orașului este extrem de importantă. Din acest punct de vedere am achiziționat tramvaie, autobuze, în continuare pentru a întări dimensiunea verde nepoluantă. Am finalizat parcul între lacuri și am pornit lucrările la ceea ce înseamnă baza sportivă la terenul din Mănășturi, după modelul celei din Gheorgheni, și avem în ansamblu 100 de hectare de noi parcuri în oraș, tocmai pentru a întregi această componentă verde și de calitate a vieții la Cluj. Pentru că, așa cum am spus, până la urmă, ce ne interesează pe noi este ca aici la Cluj, clujenii să aibă salarii decente, apropiate cât mai mult de ceea ce găsesc în afară și o calitate a vieții asemănătoare din nou cu ceea ce a văzut afară, adică educație, sănătate, cultură, divertisment și atmosfera aceasta de echilibru, de toleranță, de înțelegere, în care fiecare să construiască, nu să dărâme. Și de a pune accent pe lucrurile bune și mai puțin pe lucrurile acelea care, ca într-o familie, nu ai numai lucruri bune, dar dacă pui accent în fiecare zi, în primul rând, pentru fiecare dintre pe lucrurile bune și scoți tot ce e mai bun din oameni, încerci prin toate mijloacele cu putință să scoți tot ce e mai bun din fiecare dintre clujeni, de ce nu, și eu mai ales dintre fiecare dintre funcționarii pe care i-am în coordonare. Așa putem merge înainte. Așa este, domnule primar. Calitatea vieții la Cluj este una ridicată. O știe tot românul. Mulți ne invidează, mulți doresc să vină să se stabilească aici la Cluj-Napoca. De aceea și avem o populație din ce în ce mai numeroasă. Și pentru anul 2021 aveți numeroase proiecte. Așa cum spicuiam dintre acestea, iată, nevoia v-a împins să faceți aceste 6 centre de vaccinare anticovid active în Cluj-Napoca.
provoca. Ce efort financiar a presupus lucrul acesta? Partea plină a paharului este că le avem deja pregătite pe cele 6 funcționale și avem până la 11 dotarea asigurată, astfel încât în momentul în care vor fi dozele de vaccin suficiente ca toate cele 11 centre amenajate de primărie să fie funcționale. Astăzi avem în Cluj-Napoca 8 funcționale. În total pe municipiu sunt 17, pot să vă spun, pe municipiul Cluj-Napoca, din care 11 sunt pregătite de către primărie, adică acelea care au mult mai multe facilități și mai multe posibilități de vaccinare. Adică un centru de la noi are 4 puncte de vaccin față de celelalte, evident, amenajate în unitățile medicale. Nu sunt minime și nu sunt mici cheltuielile, dar am reușit să găsim înțelegere, noi toți primarii din România, la guvern, că aceste cheltuieli, odată făcute, să fie rambursate pe măsură ce ele sunt efectuate, pe partea de dotări, pe partea de cheltuieli materiale, pe partea de infrastructura aferentă procesului de vaccinare. Cel mai important mesaj este că la Cluj, clujenii au dat dovadă de responsabilitate până acum și fericiți și le mulțumesc. N-a fost nevoie să intrăm în carantină cu orașul, deși vremurile au fost complicate, dar prin comportamentul bun am reușit acest lucru. Acum suntem oraș, cred că cu cele mai multe solicitări de vaccin după București, care e cea mai mare, cel mai mare centru urban al României. Arată gradul de conștiință civică al românilor și mă bucur să văd acest lucru. Sperăm ca Uniunea Europeană să poată realiza, așa cum s-a angajat, susținerea cu numărul de vaccinuri, cu numărul de doze necesare, astfel încât toți clujenii care doresc să poată avea acces la aceste servicii care țin de sănătate publică până la urmă și de protejarea sănătății și a locurilor de muncă a fiecăruia dintre noi. Deci încheie acest capitol spunând, da, suntem pregătiți cu toate centrele să intrăm în operațiune și din acest punct de vedere așteptăm doar introducerea în platforma acestora de către Guvernul Central în măsura în care există dozele aferente. Deci este o preocupare fundamentală pentru noi sănătatea. Aș mai vrea să mai spun ceva despre o altă prioritate legată de ceea ce duminica a fost Ziua Mondială a Educației. Pentru Cluj, educația și cultura reprezintă priorități majore. De ce spun asta? Spun asta pentru că dacă nu înțelege cât de importantă este educația într-o comunitate și poate pentru o națiune, nu vom reuși să progresăm. Cineva spunea că în ziua de astăzi nu mai porți războaie de genul acela pe care le-am purtat în trecut. Sunt arme mult mai sofisticate. Dacă vrei să distrugi o națiune, distruge educația și distruge sănătatea pentru că ai terminat-o. Pentru că gândiți-vă, dacă distrugi educația unei națiuni, constructorii vor face poduri care se vor dărâma, medicii vor trata bolnavi care nu vor supraviețui, profesorii vor educa copii care vor rămâne ignoranți și cu toții vom fi mai intoleranți, mai incapabili să trăim în societate. De aceea totul și ora exactă începe de la educație. Iar la Cluj am făcut din educație o prioritate majoră în investiție și în susținere, în special învățământul preuniversitar, unde este competența noastră și 20% din impozitele și taxele locale merg în educație în fiecare an. Asigurăm infrastructura pentru profesori, bursele pentru pentru elevi. Fiecare elev care are 8-50, indiferent de număr, să știe că el prin munca lui câștigă un bănuț cinstit încă de la fragedă copilărie. Ca să nu mai vorbim de tot procesul ăsta educațional și pentru 2021, dacă m-ați întrebat, uite, pot să vă spun că vom finaliza lucrările la Liceul Teoretic Onisifor Ghibu pe fonduri europene, modernizarea Colegiului Tehnic Ana Aslanto pe fonduri europene, achiziționăm 10 noi autobuze pentru transportul elevilor, pentru că noi sperăm să se reia școala. Chiar avem optimismul că din 3 februarie se va anunța pentru 8, dacă coboară rata de infectare sub 3 la mie, acum suntem undeva la 3,70 sau ceva de genul acesta, dacă coboară sub 3 la mie, se poate relua școala cu 1,4, cu clasele 8 și 12 și noi sperăm că acest lucru să fie posibil pentru că avem nevoie de copii la școală. Avem nevoie de educație. Așa este. Toată lumea speră și își dorește ca învățământul să fie reluat față în față pentru că au de suferit acești copii. În acest sens, spuneam că ați majorat bursele și spuneați și dumneavoastră că orice copil care are 8,50 va primi bursă. Cu cât a fost majorată și de la cât la cât? Mi-amintesc de la 100 la 120 de lei, acea bursă pe care o are fiecare copil, fără burse de performanță care sunt la sume mai mari, dar fiecare copil poate câștiga 120 de lei prin simpla
lui obținerea unei medii de 8,50 și prin faptul să nu aibă nota scăzută la purtare. Acest lucru, repet, o investiție în viitor, pentru că investiția în educație este lipsită de grija falimentului. Aici nu ai faliment oricât de mult ai investit. Din potrivă, orice om care e educat, e un om mai bun pentru societate, are acces la o slujbă mai bună și mai ales este cheia pentru a ieși din sărăcie pentru cei care sunt într-o situație dificilă. Și cu populația romă, politica noastră este prin educație, integrare, pentru că dacă nu vor avea educație și integrare, vor fi prizonieri la nesfârșit să aibă aceleași slujbe rău plătite. Însă prin educație, și asta susținem, și transportul, și tabletele elevilor, și Wi-Fi gratuit, și masă, programul de o masă caldă, programul școală după școală, pentru categoriile mai puțin favorizate, astfel încât educația să fie inclusivă și să aibă șansa să poată ieși, repet, prin educație din sărăcie. Și înțeleg că sunt stimulați și elevii din școlile profesionale. Da, programul învățământului dual l-am deschis după modelul german la Cluj și în parteneriat cu firmele. Și aici mă bucur că s-a schimbat ceva în mentalitatea părinților. Cheia sunt părinții aici. Era o perioadă când toată lumea dorea ca la școală copilul lor să ajungă să-și ia diplomă de doctor. Toți doreau să aibă titlul de doctor sau cel, cel puțin să aibă universitate. Trebuie să înțelegem că într-o societate avem nevoie de toate slujbele. Nu toți sunt buni să fie profesori universitari sau să aibă doctorat. Unii sunt buni pentru așa ceva, alții să pot fi foarte buni tâmplari, alții foarte buni instalatori, alții foarte buni pompieri, alții foarte buni profesori, alții foarte buni doctori. Societatea în ansamblu trebuie să prețuiască fiecare muncă și să o plătească bine. Iar noi la Cluj asta dorim să facem, să prețuim fiecare muncă, să o plătim bine și să-și găsească împlinire fiecare după abilitățile pe care le are. Nu toată lumea are același tip de abilități. Unii sunt foarte buni să fie un foarte bun mecanic auto, alții sunt foarte buni să fie doctor, alții ingineri, alții profesori, alții foarte buni să fie tâmplari. Deci societatea, repet, trebuie în așa fel construită încât toate muncile să fie valorizate, respectate. Nu mi-a fost să muncesc de mic orice muncă pe care am avut-o în față. Am făcut-o și o voi face fără niciun fel de reținere, pentru că a munci n-a fost și nu este niciodată o rușine. Din potrivă, invers, să aștepți ca alții să te întrețină când tu poți munci, aia trebuie să fie o rușine în societate. De aceea cred că oamenii au văzut importanța unei meserii. Iată, odată cu reapariția școlilor profesionale, toate locurile se ocupă imediat. Deci, din școală, copiii au bursă și locul de muncă asigurat. Asta este marele avantaj al învățământului acesta dual sau al învățământului profesional, cum se mai numea în trecut, pentru că din start copilul are acces la o bursă de pregătire și la un loc de muncă pe care l-are asigurat după finalizarea școlii. Și repet, acest lucru trebuie încurajat pe toate palierele și mă bucur că s-a schimbat și mentalitatea părinților, pentru că poți să trăiești decent și bine din orice slujbă sau cel puțin asta e aspirația noastră. Uneori chiar mai bine trăiești cu o meserie în mână decât cu multe diplome de universități sau doctorate. Așadar, învățământul trebuie sprijinit și Primăria Cluj face lucrul acesta. De asemenea, vine în sprijinul clujenilor cu peste 270 de servicii online și cu renumita Antonia. Da, mulțumesc că ați menționat. E clar că componenta aceasta digitală nu va mai fi scoasă din viața noastră. Ea doar se va accelera. Eu aici am două atitudini. În primul rând, cetățeanului să-i pui la dispoziție facilitățile pentru a plăti toate taxele și impozitele și avizele pe care le-a de plătit la primărie în format digital online. Dacă le utilizează, este treaba lui. Dar noi trebuie să le punem la dispoziție. Și pot să vă spun că astăzi orice taxă pe care o ai de achitat la primărie, poți să o achiți în format online, să nu mai vii să stai la coadă la primărie. De la plata parcării până la plata impozitului pe casă, pe mașină, pe apartament și alte taxe, repet, aferente de buletin și alte lucruri. Al doilea obiectiv este acela ca toate actele pe care le emite primăria, de la un aviz de siguranță a circulației, la un aviz de certificat de urbanism, la, știu eu, rezervarea unui loc de parcare, toate solicitările pe care tu le faci, să le poți face online. Toate cererile și avizele pe care primăria le emite să fie emise în format digital. Lucrăm la acest lucru. Obiectivul este ca până la sfârșitul lunii martie, început de aprilie, să finalizăm procedura, astfel încât cetățeanul ce câștigă are de aici? În primul rând timp, în al doilea rând bani, în al treilea rând mai puțin nervi, în al patrulea rând mai puține birocrație, în al cincilea rând mai puține surse de corupție, pentru că elimini contactul direct. Pentru că când e contact uman, mai există tentația asta a influențării.
Când însă totul este în această procedură, poate fi verificat foarte ușor orice funcționar public dacă și-a făcut datoria în conformitate cu legea și elimin ștampilele alea care sunt principala sursă de corupție mică în administrația publică locală. Și cu asta ce înseamnă? Că am pus principiul ăla că nimeni nu e mai presus de lege în adevărata lui valoare și toți cetățenii sunt egali în fața legii și autorităților publice, economisind timp și bani. De aceea dimensiunea aceasta digitală va continua să fie implementată. Vom continua inclusiv un program de suflet al nostru, educația digitală pentru seniori, pentru pensionari și mă bucur că a avut succes. Păcat că a venit pandemia și un pic ne-a blocat. Pentru că este un mare interes din partea pensionarilor, prin centrele de pensionari, în parteneriat cu clusterele de IT din Cluj și erau minunat să vezi un tânăr de 25-30 de ani care învăța pe bunicul sau pe mătușa lui abilități digitale și el învăța din experiența de viață a bunicului și a părintelui cum să se comporte în societate și cum să o ducă mai bine. Și toată lumea era... Era un câștig de ambele părți, așa este. Proceduri digitale au învățat inclusiv să facă cumpărături de pe online, dincolo de parte de a plăti impozite, taxe sau de a purta o conversație pe Facebook sau printr-un Zoom cu nepotul care se afla în străinătate. Și încheie această paranteză spunând, obiectivul nostru final este până la urmă acesta, să ne ținem acasă talentele, oamenii valoroși, tot ce avem, copii, nepoți, aci la Cluj, să nu mai fie nevoiți din motive economice să-și părăsească țara. Din motive care țin de turism, să mergă unii de doresc în Uniunea Europeană, dar să nu fie nevoiți din motive economice să-și părăsească orașul, regiunea sau țara. Și asta, de fapt, vrem să facem la Cluj. Prin această calitate a vieții și a salariilor mai bine plătite, să aibă acces la viață decentă la Cluj. Putem face acest lucru. Nu suntem mai prejos decât altă națiune din Uniunea Europeană. Avem, repet, resursa de creativitate, resursa de muncă, voința și suntem ospitalieri. Avem abilitățile acestea și de comunicare. De ce națiunea română să fie mai prejos decât alte națiuni, să umblăm în alte locuri din Uniunea Europeană pentru a câștiga un salariu decent? Acum Europa e de partea noastră, ne oferă 80 de miliarde de euro pentru 7 ani. Acești bani trebuie folosiți cu inteligență pentru ca România, într-adevăr, să treacă la acest nivel în care să aibă locuri de muncă bine plătite și calitatea vieții acasă. Asta încercăm să facem la Cluj și sperăm să reușim în continuare. Așa este. Mulți dintre români pleacă în afară nu neapărat pentru un salariu mai mare, ci pentru un nivel de civilizație mai ridicat și pentru faptul că acolo legile se respectă și atunci ești liniștit că duci un trai decent. Ne spuneați despre Antonia, care vine și ea da. Să elimine din mica corupție. Exact asta este. Acum, într-un registru mai umoristic, dar care se bazează pe câteva lucruri reale, Antonia va fi acel funcționar public care va lucra 24 de ore din 24 de ore, nu va putea fi supusă corupției, nu va cere concedii, va lucra în conformitate cu legea și va putea sta la dispoziția cetățeanului pentru orice pe care o adresează. Astăzi deja Antonia procesează un număr foarte mare de cereri, în sensul că doar atâta face astăzi. Primește cererea de la cetățean și o direcționează la serviciul de specialitate care are competența să o rezolve. În viitor aceasta, Antonia, nu numai că va fi faza de a trimite mai departe în sistem cererile pe care le poți înainta la orice oră din zi și din noapte, dar va fi și aceea care va purta conversație cu tine și va rezolva problemele, îți va încasa taxele, impozitele la orice oră din zi și din noapte și te va îndruma spre rezolvarea mai ușor a problemei. În viitorul cât de apropiat va face Antonia treburile astea? Asta e vorba de inteligență artificială. Lucrurile se mișcă cu o rapiditate foarte mare în lume. Inteligența artificială schimbă lumea. Eu spun că va schimba în bine, deși riscul există și pe de altă parte, ca ea să nu fie folosită împotriva oamenilor, dacă nu e ținută sub control. În anii următori acest proiect va fi implementat și inteligența artificială va aduce multe beneficii, mai ales în domeniul sănătății. De la telemedicină, de la analize medicale care pot fi efectuate inclusiv de la distanță sau operații care pot fi făcute cu roboți inclusiv de la distanță pentru chestiunile mai complicate și pentru a găsi multe soluții la boli pe care astăzi credem că n-au rezolvare, inclusiv la cancer. Și aici mă bucur că Uniunea Europeană a aprobat un program masiv de susținere a cercetării pentru ca în mandatul acesta al Comisiei Europene 2019-2024 să vină cu o soluție medicală pe termen lung pentru cancer. Este obiectivul fundamental pe domeniul de sănătate pe care și l-a fixat Uniunea Europeană. Acum e puțin în umbră pentru că toată lumea discută de pandemia aceasta. Și e bine, trebuie rezolvată pandemia acum, într-adevăr, dar să nu uităm că mai sunt și alte boli pe lumea asta foarte grave, care din nefericire ne aduc multă suferință în familiile noastre, cancerul din nefericire fiind una dintre bolile
repet, extrem de nocive, dar, cum zice românul, toate au până la urmă nașul lor și vom găsi nașul și la această să maladie. Să sperăm că așa va fi. Un alt proiect pentru Cluj este amenajarea unui nou parc în cartierul Zorilor, zona Observatorului. Unde va fi acest parc mai exact? Aici este parte viziunea noastră a Clujului pe care am spus-o, care mi-a atras multe critici și am spus trebuie să construim un oraș pentru oameni, nu un oraș pentru profit. Adică nu vrem un oraș de betoane pentru că asta va distruge calitatea vieții. Da, trebuie să se construiască la Cluj pentru că e cerere importantă, dar nu oriunde și oricum. Și atunci, în cartierele cheie, trebuie să păstrăm și lucruri pentru parcuri și nu pentru blocuri. Și mă bucur că, inclusiv fiind acționat în instanță, am câștigat și pentru parcul din Zorilor, vis-a-vis de recuperare, dacă cei care mergeți pe Observatorului, vis-a-vis de recuperare, este un hectar și ceva de teren care tocmai aștepta niște blocuri de 10-12 etaje și tocmai acolo am decis, câștigând în instanță, că nu se mai pot face blocuri, ci se va face un parc pentru toți locuitorii din cartier. La fel în Mărești. Toată lumea știe unde e Expo Transilvania. Apropo de parcuri, vă întrerup doar puțin, pentru că telespectatorii noștri văd acum inaugurarea parcului dintre lacuri. Da, e un proiect pe fonduri europene pe care l-am inaugurat anul trecut pentru a aduce calitatea vieții în cartierul între lacuri, pentru că merită și acolo, repet, toți clujenii, în toate zonele, spații de recreere. Și mă întorc la Expo Transilvania, unde și acolo, tocmai acel teren care este spațiu verde, aștepta niște blocuri de 10, 12, 16 etaje. Am câștigat în instanță și acolo facem parc cu destinație sportivă, inclusiv vom avea un parking în partea dinspre IRA pentru toți cei care locuiesc în zona respectivă, pe lângă facilitățile acestea pe care le vedeți și acum aici în parcul dintre lacuri, pentru a spori calitatea vieții. Deci calitatea vieții o sporim nu prin betoane, ci prin mai mult spațiu verde. Și acest lucru se vede peste tot în oraș, unde am folosit fiecare colț al orașului pentru a planta un copac, pentru a aduce arbori cu baloți în zona centrală, unde s-au amenajat zonele importante de modernizare a Clujului, strada Ferdinand, piața Blaga, strada Memorandumului, strada Petru Maior, dar acum acest lucru continuă în fiecare cartier, pe de o parte cu parcuri, pe de altă parte cu străzi smart, cum este cea din Mărești, strada Molnar Pioru, prima stradă smart din România, în sensul care toate facilitățile pe care tehnologia de astăzi le oferă, de la iluminat public modern cu LED, la Wi-Fi gratuit, la băncuțe cu priză de încărcare, la stații de încărcare pentru mașini electrice. Deci totul ultramodern. Dar apropo de parcuri... Apropo de parcuri, care mai este situația cu parcul Colina? Știți de acea petiție pe care au adresat-o mii de clujeni vis-a-vis de salvarea parcului Colina? Se poate găsi o alternativă pentru centura metropolitană, astfel încât să nu se distrugă acel parc? Suntem foarte atenți la fiecare nuanță care ține de spațiile verzi în oraș. Centura metropolitană, da, e un proiect major al Clujului care ne va ajuta să decongestionăm traficul de la Gilău până în Cluj-Napoca cu alternative prin, de la Baciu și până la Bună Ziua și până pe Edgar Chine sau pe legătură cu Soporului, va fi o investiție majoră a Clujului și trebuie făcută și toată lumea e de acord. Și atunci am dat mandat expres proiectanților de a găsi cea mai puțin invazivă soluție și de a găsi soluții compensatorii necesare ca spațiul verde al orașului să fie păstrat. Și acest lucru sunt convins că va fi găsit de către specialiști, altfel încât soluția minimă invazivă să fie făcută. Iar noi am spus că acolo unde există deja o suprafață privată, în zona Colina, unde este o parcare, noi, primăria, vom cumpăra să extindem parcul Colina, partea care rămâne, repet, după ce proiectul centurii minim invaziv cât va fi făcut, va fi realizat. Deci ne interesează și să știe toată lumea că fiecare bucățică de spațiu verde din acest oraș este protejată și fructificată la maxim în același timp, dar pe de altă parte avem în vedere și dimensiunea dezvoltării metropolitane a Clujului. Noi suntem obligați, cei care conducem temporar un oraș sau o comună, să dăm viziune pe termen mediu și lung. Noi știm că astăzi Clujul nu se mai poate dezvolta fără să se uite la ce este în Florești, în Apahida, în Baciu, în Gilău, în Chinteni, în Ciurila, în Feleacu, pentru că tot ce se întâmplă acolo are un impact direct asupra Clujului. Gândiți-vă doar ce se întâmplă cu cei 50.000, 55.000 de oameni care trăiesc în Florești și care, evident, școli, creșe, grădiniță, transport public, vin în Cluj-Napoca. Acum am găsit o colaborare foarte bună cu domnul primar, Bogdan Pivariu, de a
construi acolo infrastructura de bază, să nu mai fie nevoiți oamenii să vină la Cluj pentru aceste facilități de bază, repet, cum sunt creșă, școală, grădiniță, parcuri, spații de agrement, trebuie create acolo pentru a elimina traficul nenecesar. Și când spun de dezvoltarea asta metropolitană, mă gândesc la aceste proiecte prin care noi considerăm pe toți clujeni, indiferent unde locuiesc. Repet, în Apachida sau în Florești, în Baciu sau în Gilău, toți sunt clujeni, toți sunt de-ai noștri, toți contribuie la bunăstarea acestei regiuni și toți contribuie la ridicarea calității vieții de aici prin calitatea oamenilor. Și atunci, transport public metropolitan, Primăria Cluj din Florești și acum și din Gileu asigură acest transport ca pentru toate comunele din preajma Clujului de calitate, în special cu compania de transport public, după cum știți. Acum avem cele două proiecte majore, metroul și trenul metropolitan, care din nou vor da dimensiunea aceasta metropolitană pentru ce înseamnă mobilitate verde, alternativă, nepoluantă. Centura metropolitană, la fel, va scoate tot traficul nenecesar din Cluj. Ca să, dacă vrei să mergi din Florești până la aeroport, nu prea ai pe unde să mergi decât prin centrul Clujului. Această așa centură este. Da posibilitatea să găsim aceste ieșiri exterioare. E, și să e absolut. Mai e un proiect la care vreau să insist, doar să-l menționez. Conectarea Clujului la autostradă. Prima impresie are ce important este pentru Cluj. Vreau să știți doar că acest proiect va scoate tot traficul greu care astăzi vine din Baciu, care se descarcă de pe autostradă, că dacă vii de la București și vrei să mergi la Baia Mare sau la Bistrița, mergi pe autostradă, că mergi bine până la Gilău, de acolo te duci până la Martinești și de acolo cobori de pe autostradă de la Nădășel și vii prin Baciu, vii pe Bulevardul Muncii, vii prin tot Clujul ca să mergi la nodul de legătură de la Apahida Vâlcele, de unde s-o iei după aceea spre Baia Mare sau spre Bistrița. Ori atunci când vei avea Clujul conectat de autostradă, vii de la București pe autostradă, ieși pe la Martinești și nu mai vii spre Cluj, va fi o legătură de 7 km care te va conecta la nodul de la Vâlcele la Apahida și după aceea poți să mergi direct spre Baia Mare sau spre Bistrița, fără să mai vii prin Baciu și prin Cluj. Deci va fi un impact major pe calitatea vieții și din Turda, că și Turda va scăpa de traficul astăzi care o aglomerează, va scăpa și Baciu de aglomerarea extraordinară pe care o are cu camioane și, evident, Clujul pe toată axa asta de la intrare din Baciu până la ieșirea spre Apachida. Doar să vedem în final terminate aceste autostrăzi și apoi, desigur, se... Este un lucru, vreau să știți, va fi gata proiectul studiu de fezabilitate în februarie și se va organiza licitația în 7 luni, după care se poate finaliza. Deci începutul anului 2022 ar trebui să ne găsească cu proiectul gata, cei 7 km de conectare a Clujului la autostradă. Nu mai avem foarte mult timp, dar mai vreau să atingem o problemă, și anume colectarea selectivă a deșeurilor. Cum vedeți rezolvată această problemă? Cum este ea în prezent? Este bună, dar mai este mult de lucru. E mult de lucru și la firmele care trebuie să-și facă în primul rând datoria și nu-și fac din nefericire. Și asta pe mine mă enervează enorm, că cei care trebuie să-și facă datoria nu și-o fac conform legii și pentru banii pe care sunt plătiți. Asta e o mare problemă a mea cu toate serviciile. Vorbiți de firmele de salubritate? În primul rând, ele trebuie să vină să colecteze cu mașina de hârtie hârtia, cu mașina care ține de plastic plasticul, pentru că dacă ei toarnă tot într-o singură mașină, evident că cetățeanul spune, dar eu de ce să mai fac această colectare? Ok, am reușit să-i obligăm să pună acum pe fracții în punctele gospodărești. Important e ca și colectarea de acolo să o facă cu aceste mașini speciale. S-au făcut progrese, dar nu sunt mulțumit. Și am mai trecut la o nouă etapă. Am pus în cartiere, pe lângă aceste puncte gospodărești deschise sau îngropate, și anumite containere speciale care sunt într-un loc diferit față de punctul gospodăresc, acolo omul care are conștiință civică, acestea sunt despre care vorbesc acum, omul care are conștiință civică, și la Cluj sunt foarte mulți clujeni doritori să colecteze selectiv, pentru că știu care e impactul asupra mediului. Să poată merge la o distanță rezonabilă de la bloc sau de la casă și să pună în aceste puncte gospodărești mobile sau nu mobile, containere speciale aceste deșeuri pe fracțiile amintite. Și cred că anul acesta vom reuși să facem saltul major calitativ, ca procentul de colectare selectivă la Cluj să fie unul mult mai mare față de ce am avut în trecut, printr-un parteneriat în primul rând între autorități, firme și cetățeni. Dar cetățenilor, dacă le pui la dispoziție aceste lucruri, în grad mare, ei se conformează acestor solicitări, pentru că, repet, clujanul are în ADN-ul lui respectul față de mediu, trebuie doar noi să-i oferim și condițiile decente ca acest lucru să se întâmple. O ultimă întrebare, domnule primar. Văd acolo în spatele dumneavoastră numeroase proiecte, centură metropolitană, tren metropolitan, metrou, spital regional. Care dintre acestea credeți că va fi terminat anul acesta?
nu au cum să fie terminate acestea, pentru că sunt proiecte pe termen mediu și lung. Terminăm sau până la sfârșitul mandatului dumneavoastră? Eu sper să avem conectarea Clujului la autostradă finalizată anul viitor, Spitalul Regional de Urgență, care are termen de finalizare 2025-2026, să fie într-un stadiu mare de finalizare, să începem lucrările la metrou în perioada următoare, nu anul acesta, dar în anul următor să începem lucrările la metrou, pentru că prima dată trebuie organizată licitația. Centura metropolitană poate fi gata până în anul 2025, dacă toate lucrurile se asigură cu finanțarea de la București și finanțarea europeană pe care o avem. Sunt proiectele Clujului pentru următorii 5-10 ani, dar care vor schimba din temelii acest oraș în sensul bun și vor da viitor, în primul rând prin calitatea vieții. Iar eu sunt pus aici, în primul rând, să nu las să scape lucrurile sub control în materie de ce înseamnă trai la Cluj. Adică să nu compromitem ceea ce avem. Și din potrivă să construim temeinic, cum facem cu cartierul Sopor, un nou cartier de 260 de hectare a Clujului, dar cu școli, cu creșe, cu grădiniță, cu parc, cu centru de cartier, cu bulevard de 18 metri, de la început. Nu să așteptăm să construiți și după aceea să ne mirăm că nu avem aceste spații. Le-am impus, au supărat mulți pe mine, dar așa se va construi în continuare la Cluj. La fel în Borhangi, așa construim și acolo, pregătim un mare hub educațional cu școală, creșe, grădiniță, centru de cartier, spital monobloc pentru copii, mare parc de agrement, repet, și după aceea, evident, se construiește în continuare și în Borhangi, după ce, evident, se realizează legătura. Din păcate, domnule primar, nu mai avem timpul necesar, dar vă propun să interveniți periodic în cadrul emisiunilor noastre și să ne spuneți care este stadiul proiectelor dumneavoastră. Vă așteptăm cu drag. O să vă spun că vom finaliza baza sportivă la terenuri, da, vom finaliza pădurea Clujenilor sau parcul Clujenilor de 21 de hectare, extinderea parcului Rozelor, modernizarea liceelor despre care am vorbit, reabilitarea turnului pompierilor, reabilitarea termică a 23 de blocuri cu 897 de apartamente, care se vor finaliza anul acesta, ca să vă dau lucrurile concrete. Restul sunt în etape pentru anii următori. Nu-i nimic, vă mai aștept în cadrul emisiunii noastre să ne spuneți cum stau lucrările, iar din partea TVR Cluj aveți toată deschiderea noastră și vă dorim mult spor în ceea ce v-ați propus să realizați. E șansa să putem explica clujenilor lucrurile din administrația locală și încă o dată le mulțumesc pentru faptul că sunt oameni speciali și care își păstrează blazonul de Ardeleni așa cum trebuie. Mulțumim mult, domnule primar. O zi bună să aveți. Mulțumesc frumos.